Bine ați venit într-o bucătărie modernă, pregătită funcțional pentru a găzdui cele mai gustoase aventuri culinare. Sunt Alexandra și sunt designerul companiei Remodel. Această bucătărie modernă reprezintă combinația perfectă între funcționalitate și stilul contemporan. Fronturile netede și drepte reprezintă o caracteristică de bază a stilului minimalist. Pentru a completa designul modern, am integrat electrocasnicile în mobilier. Această integrare discretă nu doar că economisește spațiul, ci și oferă un acces ușor și rapid la toate echipamentele. Blatul și brâul au fost alese din compact laminant, având aceeași nuanță. Această alegere nu doar oferă un aspect minimalist, dar și asigură durabilitate și ușurință în întreținere. Pentru a oferi o experiență de neuitat clienților noștri, am dotat această bucătărie cu mecanisme de ultimă generație, de la renumiții producători Casey Boomer și Hetic. Aceste mecanisme aduc în bucătărie un plus de confort și eficiență. Unul din elementele distincte ale bucătăriei este insula generoasă, care adaugă spațiu suplimentar atât pentru gătit, cât și pentru socializare cu familia. Dacă îți dorești și tu o bucătărie în stil minimalist, nu ezita să ne apelezi.